La o solicitare primită pe 112, mi se pare că o doamnă a vrut să scape de niște probleme în familie și a vrut să trimită pe soțul la spital, convângând faptul că el este inconștient. La fața locului s-a prezentat femeia care ne-a dus pe un drum, pe o uliță de țară și spre ghinionul nostru, în timp ce ne deplasam, s-a surpat pământul sub ambulanța. Abia după aproximativ 2 ore, ambulanța a fost scoasă din groapă. Am fost sesizat de IES-ul la 112 cu ambulanță căzută, au rămas în pană într-un șanț, venind la o intervenție, la o solicitare. Și m-am deplasat cu tractorul la fața locului, am mai luat 2 paznici la primărie și am încercat să scoatem și până la urmă am scos-o cu niște dulapi, cum spunea și domnul primar, am pus la o roată acolo și am tras și au ieșit. Într-adevăr, drumurile sunt foarte proaste. Aici a fost alimentarea cu apă pe acest drum, dar și șoferul a mers chiar pe stânga, pe marginea drumului, că putea să meargă pe centrul drumului și nu intra acolo. S-a întâmplat, am venit, l-am scos, deci totul bine. Culmea că și cel care a intrat salvarea s-a îndrăvenit, nu este bolnav acolo, a rămas tot în sat. Reprezentanții Serviciului Județean de Ambulanță atrag atenția cetățenilor să nu uzeze nefondat de ajutorul echipajelor de intervenție. În unele situații, asemenea apeluri pot costa vieți omenești.